Nici Craiova și nici Rapid Șumudică se întoarce în Turcia pentru o nouă aventură. Nu e liniște la Olteni după imaginile surprinse la derbiul Craiovei. Și decât să ia 8 goluri ca Barcelona, Rădoi semnează pentru victoria nemților cu 1-0 în fața României. Bună seara, bun găsit la sport! Șumudică i-a refuzat pe Olteni și a bătut palma cu turcii. Presa de la Istanbul anunță că Șumudică se întoarce în Turcia. Șumudică l-a refuzat pe Mititelu și negociază cu turcii. A ajuns deja la un acord cu Malatyaspor, scrie presa turcă. Sunt în discuții în momentul de față și cu o echipă din Turcia, discuții destul de avansate. Sper să ne împotmolim la partea financiară. Sunt fericit că ne-a fost apreciată munca pe care am făcut-o la CFR și iată că ofertele încep să vină. Malatyaspor a rămas fără antrenor după ce a adunat doar 6 puncte în primele 8 etape. Ar fi a 4-a echipă din Turcia pentru Șumudică. Rădoi se ține de glume și este gata să semneze pentru o victorie cu 1-0 a Germaniei în fața României. Meciul va fi la ProTV mâine la 21:45. Rădoi n-a stat deloc pe gânduri când a auzit că selecționerul nemților Flick s-ar mulțumi cu un succes la limită în fața României. Ca să încep cu o glumă așa, să aducă contractul și îl semnă. Rădoi a continuat să glumească la Hamburg. 1-2, rezultate mâine seara, 1-2. Vreau să jucăm urât, dar să nu pierdem cu Germania, spune Rădoi. Ne putem lega de locul 1 doar dacă reușim să câștigăm mâine seara aici. Altfel, este misiune imposibilă. Pușcaș a revenit la națională după ce a luat roșu în Armenia. Neuer va sta în calea fericirii lui Pușcaș. Cred că sunt cele mai frumoase meciuri acestea când joci cu cei mai buni jucători și abia aștept. Dinamo riscă depunctarea și poate ajunge pe minus în Liga 1. Dinamoviștii mai au o lună și jumătate să-și achite datoriile. Nu e ceva iminent, spune Mureșan. Dinamo a făcut doar 7 puncte în primele 11 etape și poate ajunge pe minus dacă va fi penalizată cu 9 puncte din cauza datoriilor. Rednic a fost adus să o salveze pe Dinamo. În România asta este deja așa o pasiune. Schimbi antrenori, să te joci cu ei. Pentru fotbalul românesc, Dinamo trebuie să rămână în continuare pe prima scenă. Rednic a adus 2 francezi la Dinamo. Ei n-au mai jucat din iulie când au plecat din Bulgaria. Sise și Espinosa vor fi testați de Rednic în amicalul pe care Dinamo îl va juca în weekend cu Petrolul. Nu e liniște la Craiova. Poliția a făcut publice imaginile scandaloase de la derbiul oltenilor. O geantă cu crose de golf și bâte de baseball a fost confiscată de jandarmi pe stadion la Craiova. Pe imaginile surprinse de camerele de supraveghere se poate vedea cum geanta a fost introdusă la meci chiar de oamenii Craiovei lui Mititelu. Potrivit presei locale, oltenii au încercat să șteargă imaginile. Poliția anchetează cazul. După înfrângerea din derby, Mutu i-a lăsat locul lui Stoican la Craiova. UTA e primul adversar al lui Stoican. Obiectivul este să jucăm fotbal, să batem pe UTA sau să încercăm să facem în așa fel încât să facem un rezultat pozitiv la UTA. Concentrați-vă la meciul cu Armenia, e greu să bateți în Germania. Este mesajul neamțului Daum pentru fotbaliștii naționalei. Daum nu vine la meci. Cu Daum, România a ratat calificarea la ultimul mondial. Din 2017, după ce a fost demis de la națională, Daum n-a mai antrenat pe nimeni. Neamțul nu vine la Hamburg să-l susțină pe Rădoi la meciul cu Germania. It's always allowed to be optimistic, it's always allowed to dream. And even if they will make a draw against Germany, still the match against Armenia will be the most important. If you ask me, I expected Romania to end up second in this group. La București, Nița a făcut minuni în fața nemților, iar Germania a câștigat doar cu 1-0 pe arena națională. E greu. Sigur, plecăm de la 0-0. De ce să nu ne gândim că prindem o zi foarte bună în frunte cu Nița și sperăm un rezultat bun. Yaya Toure a câștigat Liga Campionilor cu Barcelona și a vrut să vină antrenor în Liga 1. Șepși l-a ales pe Bergodi. Fost la Barça și City, Yaya Toure s-a propus antrenor la Șepși, dar a fost refuzat pentru că nu are experiență. Ivorianul are 38 de ani și antrenor secund în Cecenia. Noi am văzut numai pe televizor un Yaya Toure. Ca fotbalist era super, dar noi trebuie să luăm un antrenor care totuși are experiență și în antrenorat. Știți cum e, numele nu joacă. Șepși negociază cu Bergodi, italianul care a antrenat-o ultima oară pe Craiova. M-au întrebat interesa Sepsi și am dat disponibilitatea maximă. M-am întors mereu cu plăcere
din România. Mai ales e în curbă foarte bun. Nu doar FCSB pleacă din București și Rapidul va juca în provincie. Derbiul cu CFR va fi la Mioveni. Rapid nu mai e pe podium după 5 etape fără victorie. Pentru rapidiști urmează 4 derbiuri cu CFR, Dinamo și Craiova lui Mititelu în campionat și cu Timișoara în cupă. Noi suntem peste tot acasă. Suporterii vor veni și la Mioveni. Rapidul trebuie să evite retrogradarea. Nu s-a terminat campionatul și dacă ar prinde play-off-ul ar fi fantastic. Puștul de la Rapid, Luca Florică, a venit cu tortul la antrenament. A împlinit 19 ani și a fost felicitat de Săpunaru și Grigore. Selecționerul Germaniei i-a dat 8 goluri Barcelonei și îl laudă pe Rădoi. Românii sunt buni în apărare, spune Flick. Nemții au pierdut surprinzător acasă cu Macedonia de Nord. Flick l-a remarcat pe Rădoi la Europeanul de Tineret în 2019, când România a ajuns până în semifinale și a fost eliminat chiar de Germania. Hat jetzt auch seine Spielidee, die er dort hatte, nämlich auch Ballbesitz, sehr gute und ja, von daher muss man sagen, er macht einen sehr guten Job. Spiel verloren haben, aber Rumänien war auch nicht so einfach, das Spiel. Und zwischen den zwei würde ich sagen, ist die stärkste Mannschaft hinter uns. A venit frigul, dar Răzvan Lucescu nu renunță la hanoracul norocos. Cu el a ajuns pe primul loc în Grecia. Lui Răzvan Lucescu îi merge bine cu hanoracul norocos și trebuie să-l mai poarte de 150 de ori până își termină contractul cu PAOK. Ce faceți cu hanoracul gri? Voi avea o geacă peste. Echipa vine după 2 ani în care a fost departe de a se bate la campionat. La PAOK Mitrița a dat 2 goluri și a revenit la națională pentru marele meci cu Germania vineri de la 21:45 la Pro TV. Nu eu l-am redat, calitățile lui Mitriță l-au adus la echipa națională. Nu depinde numai de acest meci cu Germania. Ciocan nu e singurul român cu greutate care va susține naționala la Hamburg. Un român campion la taekwondo învață pe copiii nemților să se lupte. El vine la meciul cu Germania mâine la Pro TV. Marius este din Petrila, dar s-a stabilit în Germania, lângă Hamburg, și și-a deschis o sală de taekwondo. Copiii nemților, într-adevăr, sunt foarte deștepți, dar nu sunt ca românilor. Sunt mai moi. A românilor, copilul știe, m-am născut, bătaie să fie. Ciocan și a Mariei vor fi în Galeria României de la Hamburg. Se aude mai tare deșteaptă-te române pe stadion? Da, și steagurile României flutură mult mai tare față de a nemților. Marius poartă întotdeauna steagul României pe kimono. În Germania mi s-a spus că ar trebui să porți steagul țării respective și am zis nu, m-am născut în România, sunt patriot și n-am să-l dau jos niciodată. Au trecut 20 de ani, iar Beckham a retrăit unul dintre cele mai frumoase și importante goluri din carieră. Englezii au pus lui Beckham înregistrarea golului marcat cu Grecia în 2001. Beckham a marcat atunci în minutul 93, iar Anglia s-a calificat la mondialul din Coreea și Japonia. Cu portarea duși din Italia și cu fiul lui Gică Popescu, naționala sub 19 ani a României a câștigat astăzi 2-0 cu Cipru. Nicolas Popescu a ieșit accidentat din primul amical cu Cipru. Îl așteaptă pe Gică Popescu la revanșa de duminică. Ni s-a transmis că nu sunt foarte mulți spectatori, n-au voie foarte mulți spectatori la meci, însă l-aștept la meciurile următoare. Nicolas Popescu poate ajunge cu România la mondialul din America din 2026. Actuala națională se bate pentru calificarea la mondialul din Qatar. Meciurile cu Germania și Armenia pot fi decisive. Trebuie să mergem încrezători și cu siguranță că vom obține rezultate foarte bune. O americancă este noua vedetă a campioanelor de la Olimpia Cluj. Lumea o confundă pe stradă cu un personaj din basme. Victoria West joacă fotbal la Cluj, iar în America e comparată cu Dorothy, personajul din Vrăjitorul din Oz. She told me I looked like Dorothy and I'm okay with it. Frații ei au dus-o la fotbal. I'd say probably like 5. Barely able to walk, but wanted to play with the ball. I'm a Messi fan. I'm team Messi. Ronaldo's good though. Mâncarea românească nu o atrage. Fata e vegetariană. I don't know what that is. No, what is that? Țiriac și Rednic sunt așteptați la salonul auto de la București, unde a fost expus cel mai tare Bentley. Nu este însă cea mai scumpă mașină de la Romexpo.
Salonul auto de la București e deschis până pe 17 octombrie. Peste 1 milion de euro costă cea mai scumpă mașină expusă la Romexpo. Cea mai scumpă mașină este cea din segmentul dedicat supercarurilor. Este o mașină de peste 1 milion de euro și alături de ea mai sunt încă 14 mașini care însumează peste 5 milioane de euro și peste 25.000 de cai putere. Dinamoviștii sunt așteptați la Salonul Auto după prima victorie cu Rednic. Domnul Rednic este un pasionat de Bentley. Credeți că i s-ar potrivi vreun model? Sigur că da. Urăm mult succes în noua perioadă pe care o petrece la Dinamo și sperăm că atât el cât și echipa să ne viziteze. Doi puști din Ploiești s-au învoit de la școală ca să debuteze în prima ligă de basket. Și-au dat seama că e mai ușor la școală. George și Codruț au scăpat pentru o zi de biologie și chimie. N-au mers la școală, ci la basket. Puștii de 13 și 14 ani din Ploiești au debutat în Liga Națională de Basket. Nu mulți copii au șansa asta și sper să le arăt oamenilor ce pot. Cei doi au reușit să bată Rapidul și ce-au primit botezul după meci. A fost botezul? Da, a fost botezul. Bravo! Bravo! Fetele au oprit un meci de fotbal din America pentru un protest neobișnuit. Jucătoarele din Statele Unite au protestat față de abuzurile sexuale din fotbal. Ele s-au așezat în cerc în mijlocul terenului. Minutul 6 n-a fost ales întâmplător. Au trecut 6 ani până când s-a aflat despre abuzurile sexuale la care un antrenor le-ar fi supus pe 2 dintre jucătoare. FIFA a deschis o anchetă, iar americanii așteaptă măsuri. Gypsy King Fury a făcut circ înaintea luptei cu Wilder de la Las Vegas. Cei doi n-au putut să stea față în față înaintea bătăliei din ring. Fury și Wilder se vor întâlni pentru a 3-a oară în ring. Prima luptă s-a terminat la egalitate, iar pe a doua a câștigat-o Fury. Wilder a contestat victoria englezului. Fury s-a remarcat cu ținuta la conferința de presă. If I only won because I cheated, what was the point in changing everything? Can anybody answer that question? I know he can't, doesn't have the brains to. Fury și Wilder n-au fost lăsați să stea față în față. Un avocat de 90 de ani cu o avere de peste 300 de milioane de dolari organizează gala. We're going to do a face-off one final time. We have a huge show coming up for you on Saturday night. Massive respect. No, we're not going to do. I apologize. And now put them together like they're f***ing dogs. I mean, we're human beings. Ce s-a întâmplat cu fotbalistul care l-a numit găină pe Moruțan? Vedeți acum pe www.sport.ro. Acestea au fost știrile. La ProTV urmează Vremea la Sfierbinți și emisiunea Masked Singer România. O seară frumoasă!